ce să faci după ce termini liceul. Probabil că mulți dintre voi, dintre cei care sunteți a 12-a, vă întrebați lucrurile acestea sau nu neapărat. Unii chiar din clasa 11-a se gândesc la ce să facă după liceu, ce facultate să facă și așa mai departe. Dacă ești o persoană care se află în ultimul an de școală, în clasa 12-a și nu te-ai decis încă ce vrei să faci, ce facultate să faci sau nu ești sigur dacă vrei să mergi la o facultate, trebuie să afli că nu ești singurul care trece prin chestii de genul. Și eu am fost la fel și nici eu n-am știut neapărat ce facultate vreau să fac sau dacă vreau să fac una. La fel ca și tine, nu m-am decis încă din clasa 11-a ce facultate vreau să urmez, nu am stabilit nimic, nu mă gândeam că vreau să urmez o facultate încă din clasele mai mici. Nu eram sigură nici în clasa 12-a, dar apoi să fiu sigură în clasa 11-a. Deci nu e singura persoană care nu e sigură că vrea să urmeze o facultate sau că vrea să urmeze o anumită facultate. Acest video nu este neapărat o încurajare pentru cei care nu vor facultate să nu facă niciodată, ci pur și simplu vreau să împărtășesc cu voi faptul că și eu am fost prin aceeași situație și faptul că nu am urmat o facultate și că nu am fost decisă la acel moment nu a tras nimic rău după. Bineînțeles că în video de astăzi vreau și să vă prezint câteva metode de a câștiga bani după ce termini liceul sau chiar în timpul liceului. Deci dacă nu ești sigur că vrei să faci o facultate și vrei pe moment să câștigi un venit, să câștigi niște bani și să înveți și niște chestii noi, cu siguranță aceste lucruri pe care ți le voi prezenta în acest video te vor ajuta. Eu începusem să fac bani încă din clasa 12-a și nu făceam acest lucru pentru că îmi plăcea, voiam doar să câștig un venit online, dar mai târziu a devenit și jobul meu permanent, deci niciodată nu se știe ce îți rezervă viitorul. Hai să aflăm împreună despre ce modalități de a câștiga bani este vorba. 1. Fiverr. Am mai vorbit și în alte videouri despre această platformă, am o groază de videouri despre Fiverr și despre cum să câștigi bani. O să las câteva dintre aceste videouri și în descrierea acestui video sau dacă vrei să înveți mai multe, îmi poți da mesaj pe Instagram. Pe Fiverr poți să devii freelancer sau pe scurt, să vinzi servicii online. Sunt diferite servicii pe care le poți presta pe Fiverr, poți să devii video editor sau poți să devii translator, poți să devii web designer, poți să devii social media manager. Ai o groază de categorii unde ai de ales ce vrei să faci, poți să creezi produse digitale ca invitații și să le vinzi. Deci există o groază de servicii din care ai de ales și dacă ești pasionat de un anume tip de serviciu, poți să te axezi pe acel serviciu și să vinzi pe Fiverr. Pe Fiverr lucrurile stau destul de simplu, trebuie să-ți creezi un gig, acel gig reprezintă un serviciu și să-l publici pe platformă, iar oamenii te vor găsi. Tot ce trebuie să faci este să te asiguri că gigul este bine optimizat, cu keywords și cu tags și, un alt lucru important, să-ți promovezi serviciile pe alte platforme. 2. Upwork. Upwork este o altă platformă unde poți să prestezi servicii online, doar că aici lucrurile stau diferit. Tu îți publici un portofoliu cu experiențele tale și cu ceea ce te pricepi să faci și poți să aplici la anumite joburi. În funcție de ce skill-uri ai și ce prezintă portofoliul tău, poți aplica la mai multe servicii, la mai multe joburi și oamenii te vor accepta sau nu. Vei putea stabili cu clienții prețul și durata serviciului tău. Aici stau lucrurile diferite pentru că tu vei aplica la joburi, nu vei fi nevoit să publici anumite servicii, vei fi nevoit să aplici la mai multe anunțuri, la mai multe joburi și în funcție de skill-urile tale oamenii te vor accepta sau nu. 3. Etsy. De altfel și pentru Etsy am o groază de videouri pe YouTube unde poți să înveți pas cu pas cum să listezi un produs, cum să faci bani pe Etsy, cum să optimizezi produsele tale și așa mai departe. Etsy, pe scurt, Etsy este o platformă unde poți să vinzi produse digitale sau produse fizice în funcție de ceea ce te pasionează pe tine. Eu recomand, mai ales pentru începători și mai ales pentru oamenii care nu vor să investească, să creezi un magazin unde se vândă produse digitale, pentru că este mult mai simplu, poți să faci bani mult mai rapid și fără nicio investiție. Dacă vrei să deschizi un magazin pe Etsy, ei bine, află că în descrierea acestui video am un link cu 40 de listări gratuite care îți va oferi șansa să nu mai plătești pentru primele 40 de listări pe magazinul Etsy. Deci și acest cost se acoperă, singura investiție pe Etsy este cea de 0,20 cenți, asta în cazul în care vrei să vinzi produse digitale. Deci, poți să vinzi și să deschizi un magazin pe Etsy unde să vinzi produse digitale ca template-uri, plannere, wiki planner, monthly planner, template-uri ca
Instagram post templates, poți să vinzi produse digitale ca printuri pentru camera copiilor și așa mai departe. Poți să faci un search pe Etsy și să vezi și să cauți ce anume te-ar pasiona și ce produse ai vrea să vinzi. 4. Printify. Pe Printify poți să faci un fel de dropshipping, print on demand. Vei fi nevoit să-ți creezi un cont pe Printify, dar pe lângă acest cont vei fi nevoit să ai și un alt magazin pe Shopify sau pe Etsy în funcție de ce magazin acceptă această platformă. Și 5. Ultimul lucru de care ar trebui să ții cont dacă vrei să faci bani și un venit online este affiliate marketing. Affiliate marketing este o metodă prin care poți să câștigi bani destul de rapid. Vei putea să te înscrii la mai multe programe de afiliere, cum ar fi o platformă toperformant.ro. Acolo vei avea mai multe branduri unde te poți înscrie ca afiliat și tot ce trebuie să faci este să-ți promovezi linkurile afiliate pe mai multe platforme de socializare, oriunde e posibil, ca să aduni cumpărători. Poți să-ți promovezi linkurile afiliate așa, într-un mod organic sau prin reclame. Deci dacă ești elev în clasa 12 și vrei să câștigi bani online sau un venit online sau vrei să câștigi bani în general, există șansa să faci acest lucru. Și eu m-am aflat în aceeași situație și am încercat și uite că totul a mers bine. Nu e nicio tragedie dacă nu ești decis la ce facultate să mergi, la fel cum nu e nicio tragedie dacă nu vrei să mergi la facultate în general, la fel cum nu e nicio tragedie dacă vrei să faci o facultate și ai un plan pentru viitorul tău. Sper că v-am fost de ajutor cu acest video. Nu uitați că orice întrebări aveți, mi le puteți adresa pe pagina de Instagram. Dacă aveți nevoie de servicii online pentru magazinul Etsy, Fiverr sau orice alte nevoi pe online, îmi puteți scrie pe pagina mea de Instagram Rebecca Matei și vom discuta acolo restul detaliilor. Mulțumesc tare mult pentru vizionare și sper că ne vom revedea și în următorul video. Bye!